Domnule, ascultați-mă, am încercat să luăm legătura. Unde-i doamna Vidroiu, domnișoara cu sfaturile juridice? Spuneți-mi. Am încercat să luăm legătura și la Garda de Mediu și la Ocolul Silvic, da? Da. Și nu ne răspunde nimeni, da? La ora aceasta. Ok. Cine face aplicare? Nu puteți să... Cine face aplicare legii? Ascultați puțin. Potrivit prevederilor. Uitați-vă puțin. Legea 26 din 96, Codul Silvic, materialele noastre se pot transporta de la locul de recoltare sau depozitare însoțite obligatoriu de documente de însoțire. E infracțiune, în primul rând. De însoțire pe toată durata transportului, din care se rezulte cu certitudine legalitatea provenienței acestora. V-am spus de când ne-am cunoscut. Și dacă mergeți la Brico Store acum și cumpărați o stinghie de 1 mm, o să vă dea însoțire care să ateste. Asta înseamnă legea aceasta, pe care ar trebui să o cunoașteți, că sunteți plătit. Eu, măcar Google să dați, că și eu asta am dat. Google. Materialele noastre, cum spunea doamna Vidroiu, domnișoara, nu e vreo dimensiune. Ce să vină Ocolul Silvic să măsoare? Este punct. Ascultați definiția la materialele lemnoase. Produse lemnoase brute, prelucrate sau semifabricate menționate la articolul 76, alineat 2. Codul Silvic, cum sunt? Lemnul de rotund despicat, lemnul de foc, obținute ca rezultat a aplicărilor tăierilor autorizate, secundare, accidentale. Nu m-ați înțeles. Asta este legea, este infracțiune. Sunteți poliția. Cum constatați o infracțiune? Cum treceți la reținerea plăcuțelor, certificatului, aplicarea amenzii și, în privința materialului nostru, confiscarea mijlocului auto? Păi tocmai asta vrem să facem. Păi faceți. Să facem treaba asta prin Ocolul Silvic. Nu putem să băgăm noi mașina în curte și lemnele să le luăm să le punem. Chemați să plece, sunteți poliție, aveți atâtea mașini. Altfel stați cu motoarele oprite, pornite, nu țip. Stau de 2 ore în care nu mai știți pe care să aruncați, care trebuie să vină. Până pleacă infractorul. Asta e obligația să sesizăm. Sesizați. Și dacă nu ne răspunde nimeni, uite, ce vreți să facem noi mai departe? A venit și domnul Răuță, rezolvă problema. Imediat. A fost și prietenul noastră, Nicu Englezu, Ionel Avram mai devreme. Nu am prieteni. Nu aveți prieteni? Dacă îmi vorbeați cu cei de la rutieră să lase cu asigurarea să plece? Nu generalizați, cum vorbeați cine? Care? Cine vorbeați? Dumneavoastră, sunteți pe registrare. Da, a fost personal. Fix când v-am sesizat că conduce pe drumul public o mașină fără RCA. Închis. Da, personal. În februarie. Eu personal? Absolut. Joi, un întreg copac. Acest individ luat de acolo, tăiat din curtea mea. Am înțeles. E infracțiune. Noi asta facem acum, de când ne-ați zis, încercăm să facem... Perfect. Opriți motorul, că nu are rost. Bani publici, baterie. Păi opriți sirenele, că nu dă nimeni pe dumneavoastră. Sunteți parcat quasi regulamentar, deci nu are ce să dea pe dumneavoastră. Uite, ăștia nu funcționează. Știu, îmi cer scuze. Da, asta da, și eu, fix același lucru zic și eu. Nu țipați asta, vorbiți mai încet, avem distanță între noi mai puțin de 1 metru, adică vă înțelegeți și dacă vorbiți mai încet, să știți. Perfect, perfect, perfect.